să vină o echipă și din România? Da, întâi de toate, sigur, ne dorim să asigurăm condițiile cele mai propice pentru derularea anchetei. Asta este primul lucru care ne interesează, să elucidăm cauzele acestui tragic accident. În al doilea rând, sigur, ne vom ocupa, ambasada se va ocupa de repatrierea victimelor după procedurile medicale obișnuite în aceste situații. Cine va veni din România aici? Este pe drum o echipă care va asista colegii din Republica Moldova în ancheta care a și început pentru clarificarea cauzelor acestui accident. Dar cine face parte din echipă, dacă o cunoașteți? Sigur, echipa este formată din reprezentanți ai Procuraturii Generale și ai Ministerului de Interne din România. Bună seara, spuneți-mi, rog, ce urmează să faceți aici? Care este misiunea dumneavoastră? Câteva cuvinte. Este de a analiza și de a găsi probe privind cauza preventivă care a dus la evenimentul aeronautic. Noi ce nu putem să vorbim de fel, trebuie să analizăm fața locului, facem poză și ne dăm seama care a fost schița înainte de aterizare. Cât va dura investigația de obicei? De obicei durează 30 de zile. Trebuie să dăm raportul preliminar, că poate fi prelungit în funcție de situația care poate să apară. Teoretic, ce putea să provoace acest accident? Teoretic, din mărimile informații. Din cauza vremii, frumos să trag distanța. În care nu se dă voie, noi vă stimăm și stimați să ne junească pe noi.